prima parte a emisiunii vrem să ne focalizăm puțin asupra Israelului și modul în care Israelul se raportează la tensiunile care sunt în Orientul Mijlociu. You know, one question a lot of people have is, what is Israel doing in the midst of all this? Well, Israel right now is probably the most stable place in the entire Middle East, but they are preparing. As I said, we were on the Mount Hermon not too long ago, just a few days ago, and they are preparing for any eventualities of what's going to happen inside Syria. On the Lebanese border, they know that Hezbollah now has about 100,000 rockets aimed at Israel, and so they're preparing for a future conflict with Hezbollah. And alarming news also is inside Syria is Hezbollah is building a military base there with possibly missiles that could strike Israel as well. And on the southern border, they still have their nemesis, Hamas, that is preparing again for another war against the Jewish state. They too are building up their rocket and missile arsenal, and they're also digging tunnels. Right now, last year, their strategy was to dig tunnels inside Israel proper along the Gaza border to kill and kidnap Israelis. Thankfully, Israel was able to destroy over 30 of those particular tunnels last summer, but that's still a strategy that Hamas has right now. And just to talk about Iran and ISIS, as I mentioned before, Israelis here and Israeli officials, and I'm certainly the military, they see Iran as a much greater threat than ISIS right now. ISIS certainly poses a danger. There has been a danger of some people inside Israel that have pledged their sympathies or loyalties to ISIS. But a nuclear Iran is Israel's number one threat. And so that's why they were so alarmed at this Iranian nuclear deal that was signed last summer. And they see the ballistic missile tests that Iran has been doing in the last couple of weeks as very alarming, because if they ever had a nuclear weapon on a ballistic missile, it could pose existential danger to Israel. But they also point out that it's not just a danger to Israel, it's a danger to Europe, it's a danger to the United States, because Iran already has missiles that can reach Israel. What they're testing now is ballistic missiles that could reach Europe and intercontinental ballistic missiles that could reach the United States of America. And so when they say death to Israel, death to the United States, Israelis take that very seriously, and they believe Europeans and Americans should do as well. Suntem la Realități și Perspective. A fost o corespondență de la Chris Mitchell. O să-l avem și într-o emisiune viitoare cu o analiză mai largă asupra situației din Orientul Mijlociu, însă trebuie a sintetizat Chris Mitchell, care este poate una din vocile media cele mai biblice și cu o perspectivă și o înțelegere mai corectă a situației din Orientul Mijlociu. Am fost onorat să-l avem ca și corespondent cu această contribuție pentru noi, cei de la Alfa Omega TV, și vă spuneam la începutul emisiunii, de curând el a tipărit o carte, ISIS, Iran, Israel, multe din ideile pe care le vedem acum întâmplându-se ca și fapte, ca și tensiuni, au fost anticipate în această carte sau oricum reflectate. Și mulțumim Domnului pentru corespondența Chris Mitchell și vă îndemn să vă rugați pentru el și pentru protecția echipei lui. Este una din lucrările de media cele mai poate chiar în pericol, să zic așa, mai amenințate și mai în tensiune acolo în Ierusalim. Într-adevăr, am rămas cu acest ultim gând, să nu credem că noi aici în Europa sau în America suntem liniștiți, protejați, pentru că agenda, în special a Iranului, este de distrugerea evreilor și a creștinilor. Și cred că cu acest gând să rămânem de la această situație care se referă la raportarea Israelului la situațiile de prin prejur. A pomenit Chris Mitchell despre Hezbollah și despre Hamas din nord și din sud, care parcă au căzut așa în umbră după activarea ISIS-ului. Cum le vedeți? Cum vedeți atacurile împotriva Israelului? Situația aceasta de tensiune majoră, plus violențele din interiorul Israelului, care nu au fost pomenite în acest reportaj. Da, într-adevăr, toate aceste pericole sunt reale pentru statul Israel. Așa cum am spus, la momentul acesta eu consider Iranul ca fiind amenințarea cea mai mare pentru statul Israel. Însă aceste miliții rivale care de ani buni creează aceste
un război de gherilă și o luptă continuă împotriva statului evreu. Ele sunt acolo, sunt în coasta lor, sunt cele mai simțite. Plus acest val de asasinate, de atentate teroriste în interiorul statului Israel, începând cu toamna anului trecut. Parcă acum s-au mai domolit oarecum în intensitate în ultima perioadă, dar Israelul are motive serioase de îngrijorare și toate aceste lucruri vor conduce spre ceea ce anticipați puțin mai la începutul emisiunii, la acel moment în care Israelul va fi abandonat de toți aliații lui tradiționali. Și acela va fi momentul în care Israelul se va întoarce spre Dumnezeu și îl va căuta fața lui Dumnezeu cu pocăință. Și Dumnezeu va da izbăvirea.